El este autorul venirii Lui în viața noastră. Pavel spune, după ce am cunoscut pe Dumnezeu, sau mai bine zis, se corectează el, după ce am fost cunoscut eu de Dumnezeu și noi îl iubim pentru că El ne-a iubit mai întâi. Deci acest lucru așează odată pentru totdeauna ordinea priorităților și inițiativa. Cine are inițiativa? Inițiativa este a lui Dumnezeu. Așadar, când caracterul lui Hristos va fi desăvârșit reprodus în poporul lui, are loc venirea. E cartea parabolă la pagina 96, un comentariu al venirii lui Isus în viața noastră. Aceasta înseamnă caracterul lui reprodus desăvârșit în mine, Hristos în voi, nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Lucrul acesta ne așează pe noi la o bifurcație. Legaliștii sau farisei moderni care pun poveri grele pe conștiința oamenilor, îi bicuie cu păcate, cu ce n-au devenit, inclusiv îi acuză de război al doilea mondial, că dacă erau credincioși n-ar mai fi fost și toate cancerele din lume sunt pe spinarea lor, cum a spus Iisus, puneți poveri foarte grele pe spinarea acestor oameni.